Bună, iubițelelor, ce mai faceți? Toate bune și frumoase? Haideți că avem treabă! Iubițelelor, avem un nou haul DM cu noi produse și foarte, foarte frumoase, produse foarte frumoase, abia aștept să vi le prezint. Da, vă mărturisesc că, știi, am mai deschis câte un produs, am mai amușinat o leacă să văd ce și cum. Sunt foarte încântată. Cred că numai la unul am avut așa un pic niște temeri, sau nu știu dacă temeri, așa am avut eu niște îndoieli mai degrabă. Da, o să vedem, pentru că le luăm frumos așa la rând și vedem din nou aromele. Bun, am schimbat lacul de unghii și l-am pus pe acesta de la Sien, marca Lidl. Uite ce frumos e și e numărul 15 Nude. Foarte frumoasă oja, foarte frumos stă pe unghii. Mai acum ce să vă spun, nu știu ce să zic. Singura dată când am putut să spun că oja rămâne așa cum e și așa mai departe, a fost când mi-am pus un lac de unghii protector cu capacități de, cum să spun eu, de întărirea unghiei și era ceva de la Flormar, nu mai știu, nu mai țin minte, dar acela s-a dovedit a fi cel mai bun top coat, în sensul că oja a rămas pur și simplu, da. Altfel, iubițelelor, asta e situația, adică dacă te duci prin oraș, ești cu genți, cu sacoșe, iei produse, faci cumpărături și așa mai departe, e imposibil ca într-un colțișor să nu sară, nu știu, oja sau nu știu ce să se întâmple. Teoretic nu prea apare lucrul acesta, dar practic apare. Dacă spălați, dacă spălați vasele manual, dacă mai spălați câte un lucrușor așa, știi, manual, da, se întâmplă. Deci nu știu acum să vă spun, eu m-am obișnuit să, în cazul în care văd că s-a ciobit ceva sau s-a șters, ca să zic așa, ca și cum, știi, s-ar fi frecat de ceva și s-a mai dus un pic, nu, cine se dă cu lac de unghii știe despre ce vorbesc, imediat am luat pensula din lacul de unghii respectiv, faceți așa un pic să îndepărtați grosul și dați fix în locul respectiv. Dacă e, să zicem, o ciupitură de aia mai mare, o așa, atunci îndepărtați lacul de unghii cu puțină acetonă și dați din nou de două ori și gata. Da. Dacă nu, sunt celelalte alternative, oja semi-permanentă sau chiar să vă faceți unghii cu gel, deși la, când am auzit-o pe Andreea Balaban la una dintre, mă uit și la timp, știi, să nu, adică nu că să nu depășim, dar să nu fie exagerat de lung, știi, abonatele mele mi-au mai spus că ar dori ca videoclipurile să nu fie foarte, foarte lungi și le înțeleg și pe ele că toți avem o viață personală, știi, în afara YouTube-ului și așa mai departe. În fine, dar eu am rămas uimită când a povestit săraca Andreea Balaban că de nu știu câte ori s-a întors de la salonul de manicură cu unghiile în mână. Și vă dați seama că, na, ea stă, locuiește în București, o fi ales un salon cu prețuri rezonabile, dar tot scump trebuie să fi fost. Și cum te simți când te duci încântată să-ți refaci manicura, alegi acolo un model foarte frumos, stai și că se pierde timp, păi credeți că modelarea aceasta a unghiei, remodelarea și așa mai departe se face în 5 minute? Nu. Pierzi acolo timp și când a urcat în mașină sau în taxi sau cutare, a constatat că unghiile, nu știu ce se întâmplă, că a venit cu ele în pumn și nu odată. Da, ce să zic, da, nu știu. Vedeți și voi care e varianta cea mai bună. Pentru mine asta e varianta cea mai bună. Deci acesta e nude numărul, stai să-l țin așa cu fața, nude numărul 15, ojă Sien, super tare, foarte bună și îmi place. Și culoare și tot. Așa, bun. Și acum să trecem la oile noastre, să trecem la noile produse DM. Mă rog, din DM, că ele nu sunt, da, adică sunt DM, dar mă înțelegeți ce vreau să spun. Brandul e altul. Bun.
Și hai să începem cu începutul. Uite, un spray, un deodorant. Deci toate sunt noutăți, nu sunt produse existente, dar știi, mai vechi, dar eu le-am cumpărat din diverse motive. Nu, totul e nou. Deci noutăți absolute. Și aici avem ceva cu iasomie și vai de mine, ia uite ce frumos, Glamorous Moments, așa se numește. Așa se numește, e un parfum oriental, Glamorous Moments, un deodorant așa și, ia uite, superb, superb, o să vă placă. Parcă e și aromă de tămâie, tonka, ceva de genul acesta, o să vă placă cu siguranță. Deci, noutate în ceea ce privește deodorantele, super tare. Mai departe. Mai departe, din gama cu... acest I'm not like the others. Ia uite aici ce frumusețe, ce vidră, ce, Doamne iartă-mă, o fi aia, ce frumusețe. Așa, avem și săpun. Dragile mele, mie îmi plac săpunurile, adică îmi plac nu numai săpunurile lichide, gelurile de duș, alea, îmi plac și săpunurile solide. Și, ce-a căzut? Nu știu ce e asta. O fi ceva. Ia să vedem. Îmi plac foarte mult și să, dar nu știu de ce e așa. Îmi plac foarte mult și săpunurile solide. Ah. Ha, scrie Balea, dar nu știu, oare o fi pentru... Gata, ia uite, dragă. Deci ia uite săpunul ăsta, uite, era să treacă că aruncam ambalajul și mă rog. Știi, observam după aceea. Uite, dragă, deci are o ațișoară, uite cum e săpunul, cu o găurică în el și tu pui sforicica aceasta, ia să vedem că trebuie să o pliem un pic, să vedem dacă intră, dacă nu ne creează probleme, știi? Dacă nu, o să rămână să mă chinui eu cu dânsa. Bineînțeles că o să ne creeze ceva probleme, nu cred că e timp acum să stăm să vedem dacă mai iese sau nu pe partea cealaltă. A, uite că a ieșit. N-a fost chiar așa de greu. Nu știu dacă efectiv așa am să folosesc săpunul, dar este și asta o variantă. O lege acolo de robinet și ia uite, ai și săpunul, da. Foarte interesant. Da, de mirosit, miroase foarte frumos. E superb. E superbă aroma. Bun. Deci, da. Ia uite ce era să-mi, da, probabil, noroc că am văzut, noroc că a picat și chestia aia, altfel nu înțelegeam care e treaba cu găurica din săpun. Da. Bun, mai departe, îl las așa că nu-l mai arunc încolo. Avem o loțiune de corp, Balea, uite, deci o nouă loțiune de corp de la Balea, cu migdale, piersică și flori de cireș. Oh, aoleu, ce combinație! Deci cu lapte de migdale, migdale, lapte de migdale, cu piersică și flori de cireș. Deci e ceva așa ce n-a văzut Parisul. Produs vegan în continuare. Așa, deci o loțiune de corp. Ia să vedem noi cum... Oh, minunat! Minunat! Și floarea de cireș, floarea de cireș, ia uite ce bine arată. Nu știu dacă am făcut eu bine, că am dat pe... pe mâini, așa că la, na, știi? După aia n-am să mai pot da cu altceva, pentru că, da, floarea de cireș e pregnantă, o să vă placă la nebunie, la nebunie o să vă placă. Un parfum superb, un parfum superb, de primăvară, vară, te cuprinde, te învăluie parfumul acesta pregnant și potențat de celelalte, parfum al florilor de cireș și potențat de celelalte, de laptele de migdale și de piersică. Dar floarea de cireș, asta e... Ce mai avem aici? Mai avem tot o loțiune de corp, hidro, de data asta de la Alverde, și e cu acid hialuronic și aloe vera bio. Tot vegan și, bineînțeles, nu conține răutăți, chestii, socoteli. Deci, uite cum arată. E frumos, ambalajul e frumos. Probabil că...
Și e o ediție limitată. E frumos, nu e așa foarte fisticiu, dar e, știi, în ideea de a ilustra aloe vera, acidul hialuronic, aloe vera bio, ceva foarte bun pentru corp și în ideea asta a fost creat ambalajul. Foarte frumos, foarte elegant, foarte reținut, minimalist, dar foarte de efect, adică, nu știu, mie îmi place foarte mult. Și hai să vedem și cum miroase. Oricum, e super tare prin faptul că, știi, are conținutul acesta de acid hialuronic, ceea ce înseamnă că va îngriji pielea perfect, plus aloe vera, care și are capacități reparatoare. Și parfumul e foarte frumos. Da, e foarte frumos. E ceva aparte și liniștit. Nu știu să vă spun acum că, na, e cam dificil de descris, dar e super. Bun. Altceva. Uite, dragele mele, ce am cumpărat. Uite că scrie și pe recipientele lor. New. Am văzut și am zis, măi, dar eu vreau să încerc. Nu mă interesează pe mine, nu știu ce scriau ei acolo, că. Știi, dragă Johnson's, teoretic e pentru copii, nu știu ce. Și am zis, da, bun, și care e problema? Ce, nu avem copii? Avem. Johnson's Vita Rich, Vita Rich Smoothies, așa, Comforting Body Wash. Deci e un gel de duș cu iaurt, cu miere și cu ovăz. Deci, da, deci da. Așa. Și uite cum arată. Foarte simpatic. Și sunt mai multe. Acesta a costat 20. Sunt mai multe variante cu tot felul de combinații din astea halucinante. În sens bun. Dar am zis că, dragă, le iau și eu etapizat, că n-am să cumpăr acum toată gama. O cumpăr, dar etapizat, eșalonat, așa frumos, că mai sunt și altele de văzut și de cumpărat. Deci aceasta e și din câte mi-aduc eu aminte, mi-a plăcut foarte mult că am apucat să deschid, măcar de curiozitate, și să văd dacă îmi place sau nu-mi place. Uite cum e capacul și vezi eșanțul acesta și teoretic, așa, și în el îți fixezi cumva degetul și tragi. Foarte frumos, foarte frumos parfum. Mă rog, miros, așa, aromă. Foarte frumos. E ceva liniștitor și calm, așa. Mierea se simte foarte bine. Iaurtul, nu pot să spun că se simte iaurtul, dar mierea se simte foarte bine și ovăzul, mirosul ăsta liniștit, așa, frumos de cereală. Foarte frumos, oricum, dacă îl cumpărați, adică o să vă placă. Fie că faceți cadou sau ceva, sau, mă rog, în fine, o să vă placă. Și mai avem aici, da, mai avem. Ce e acesta? E un, tot de la Alverde, este un gel de duș și văd că avem aici Floarea Soarelui. E ceva așa, tot o ediție limitată. Uite. Așa. Ia să vedem dacă. Vai, e superb. E ceva citrice, deci conține citrice, nu știu, dar e absolut minunat. Vai, dar ce frumos poate să fie. Și hai să observăm o leacă și ambalajul, hai să ne delectăm așa un pic și cu ambalajul. Sigur că cineva o să spună, ei, ce să-ți spun, da, ce, te speli cu ambalajul? Nu, dragă, nu te speli cu ambalajul, dar ambalajul, știi, recipientul îl ții acolo în baie, pe lângă tine, sau na, dacă e o cremă, na, poate o ții în dormitor undeva, la măsuța de toaletă, știi? Îți încântă inima când vezi așa un, știi, un recipient de frumos și uite Floarea Soarelui aici. E ceva absolut senzațional. Foarte frumos. Deci o aromă de citrice senzațională. Foarte, foarte frumos. Și o aromă curată, așa, nu știu cum să spun, absolut deosebit. Iarăși, tot de la Alverde. Acesta e, dar ce e, dragă, că unele, da, tot cremă de corp, dar aceasta, deci asta e cremă de corp și acesta era gel de duș. Așa, deci asta e cremă de corp și de la Alverde și hai să vă spun mai întâi ce conține. Alge și scoalan. Spune că, nu știu, 48 de ore de hidratare, de alea, alea,
Da, în fine. Vegan, Alverde oricum e firma lor. Miroase, superb. Deci cu alge, deci e o cremă de corp cu alge și squalan. Squalanul este mai nou vedeta emisiunii, știi, în ceea ce privește îngrijirea tenului și a corpului. Deci acum și bakuchiolul, dar cam astea sunt ultimele două intrate pe scena cosmeticelor de îngrijire a tenului și corpului, squalanul și bakuchiolul. Dar cred că mai mult squalanul și în orice și așa și niacinamida. Deci înainte de squalan și cum îl cheamă bakuchiol, știi, e niacinamida, vai de mine. Niacinamida care practic a fost a copleșit tot. Dacă nu-l găsești prin toate părțile, prin ceva, înseamnă că nu știu, nu te-ai uitat la chibrituri, ai căutat la raionul tigăi. Da. Deci, uite ce frumos arată și tot așa, vezi, sunt făcute în ideea asta, când au fructe, flori și așa mai departe, uleiuri, nu știu ce, au o anumită, știi, predomină fructele, desenele respective, știi, și eventual mai pun câte un, nu știu, da, o vidră, o chestie, un iepuraș, așa. Dar când sunt de tipul acesta, produse de tipul acesta, știi, adică alge squalan, deja totul devine foarte serios și nu mai dispar iepurașii, că na, asta este. Da, foarte frumos. Și parfumul e deosebit. Aroma e deosebită. E deosebită și chiar tăruță, chiar tare. Dar știți cum e la aromele astea, că ele nu rămân așa puternice, chiar dacă într-o primă fază simțim puternic aroma respectivă, aroma respectivă nu rămâne la aceeași intensitate. Ce mai avem tot aici? Tot un gel de duș de la Alverde, imediat vă arăt în detaliu, ediție limitată, toate sunt ediție limitată. Și aici ce avem? Da. Ia uite. Ia uite, cu mare, cu aroma mării, oceanului, vai de mine. Deci e ceva, te trimite așa, nu știu, în insulele grecești, nu știu unde te trimite, în Mykonos, nu știu, e absolut, da, absolut superb, sau nu știu, prin Croația, prin unde te trimite, prin Italia. Deci, da, te uiți la imaginea respectivă de pe recipient și gata, ai plecat, ieși cu mintea la mii de kilometri depărtare. Da, în fine. Oricum, foarte, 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 foarte frumos. Și ia să vedem ce. Deci, e gel de duș ăsta. Ia să vedem. Da, e ceva. Nu e extraordinar, adică, vai de mine, nu te transportă undeva pe o insulă, nu știu pe ce planetă, dar miroase frumos, e ceva așa și fructat și fresh, da. Și apropo de altă planetă, că stai liniștit așa și zici că stai, domnule, așa că nu e niciun pericol, nu știu ce. Și citeam zilele trecute mai așa un articol în care se spune că galaxia noastră, galaxia Calea Lactee, se va ciocni. Deci va intra într-o colecțiune completă cu galaxia alăturată Andromeda. Bine, asta nu se va întâmpla mâine, dar ci că peste 4 miliarde de ani se va întâmpla. Uluitor este altceva, că spui 4 miliarde, zici, lasă-mă în pace, 4 miliarde, hai să fim serioși. Uluitor e alt lucru. Uluitoare e viteza de deplasare a celor două galaxii, deci viteza cu care va fi vorba de o ciocnire frontală, nu așa, deci ciocnire frontală, înțelegi? Așa, a celor două galaxii. Viteza e de 400.000 de kilometri pe oră. Adică, știi, și chestia asta te cam înfioară așa, chiar dacă vorbim de 4 miliarde de ani. Și nu știu, mai spuneau ei acolo, nu știu, aici, nu știu dacă am mai înțeles eu bine, dar spuneau că vor continua chestiile acestea, adică ciocnirea și separarea și iar ciocnirea și separarea până când cele două galaxii vor deveni una singură.
Și deci după această primă ciocnire, sau nu știu, sau cel puțin, nu știu dacă asta e prima ciocnire, dar asta care ar urma să vină peste 4 miliarde de ani, ci că ar urma iarăși un ciclu de separări, ciocniri, separări, ciocniri, dacă, repet, dacă am înțeles eu bine, care va dura vreun miliard de ani, după care cele două galaxii se vor uni. N-am înțeles ce se va întâmpla cu planetele în sine, pentru că e imposibil ca în nebunia asta de coliziune să nu se ciocnească cineva cu altcineva, știi? Adică, da. Dar, mă rog, în fine, o să trecem peste lucrurile astea și o să încercăm să revenim la, știi, ce mâncăm diseară la cină, că e mai sigur, știi, și te mai liniștești o leacă. Da, deci acest produs de la Balea este un ulei de duș, dragă, un ulei de duș delicat, da, cu un complex de uleiuri, deci probabil că sunt mai multe uleiuri de astea benefice pentru corp și uite ce frumos arată și întărește ideea a ceea ce spuneam eu, că dacă nu avem flori, flori și fructe, așa, legume și alte alea, da, atunci sigur recipientul va fi o leacă mai serios, așa, mai, știi, de exemplu acum e un complex de uleiuri, vedem aici trei tipuri de uleiuri, nu știu, 3-4 tipuri de uleiuri și observăm că e un recipient așa serios aparte, adică ne arată, ne sugerează acele uleiuri și atâta tot, dar foarte frumos, deosebit. Să vedem acum, da, e un parfum dulce și din acela reconfortant, știi, parcă e pudră de bebeluș sau nu știu ce. Oricum, e un parfum dulce și reconfortant. Foarte plăcut, foarte plăcut. Da, îmi place. Bun, și mai avem un singur produs. Acesta e pentru copii, dar, dragă, m-a atras și am zis, da, știi, dar până când? Ia să vedem noi. Și se cheamă Aloha, e de la Balea, Surfosaurus și e gel de duș și șampon. Da, uite cum arată, absolut superb. Bine, cred că mai degrabă pentru băieți, știi, că pentru fetițe parcă nu îi dai cu, știi, să sperii fetița cu dita mai dinozaurul ăsta, nu știu ce e ăsta, un T-Rex, care o fi având el căști pe urechi și face surf pe apele oceanului, dar știi, tot sperii copilul. În fine, și un, nu știu, rinocerus, da, turbatus mai jos. În fine, hai să vedem cum miroase. Măi, e ceva plăcut, fresh, dulce, așa, parcă aș spune de mai mult de fructe, o aromă de fructe. Foarte, foarte plăcută. Chiar o să ne distrăm când o să-l folosim. Foarte, foarte plăcut. Da, deci, iubițelelor, acesta a fost haul Deme cu noi produse. Foarte încântată sunt de ele, deci nu am cuvinte să vă spun, mă mai uit așa în stânga-dreapta, dar nu. Acestea sunt toate. Foarte încântată sunt de ele. Super încântată și arome frumoase și ați văzut, am încercat pe piele, se simte foarte, foarte, foarte plăcut. Deci eu una sunt în al nouălea cer de fericire și urmăresc în continuare noutățile și dacă vreau să recumpăr ceva, recumpăr și vă spun și vouă dacă, da, e, știi, produs existent de ceva vreme și l-am cumpărat sau recumpărat. Așa, deocamdată atât și chiar îmi place chestia asta că DM-ul vine cu atât de multe produse, știi? Pe undeva, știi, e bine lucrul acesta, că e mai bine să, știi, să faci tot felul de produse noi, combinând în ediții limitate, combinând diverse uleiuri, acid hialuronic, squalan, nu știu ce, fructe, na, tot felul de nebunii, în fine, flori, na, în ideea aceasta. Da, deci eu sunt foarte încântată de lucrul ăsta și urmăresc în continuare să vedem ce mai apare nou ca să ne delectăm. Iubițelelor, atât pentru ziua de astăzi, eu vă pup și vă zic pa, pa!